champions of Europe finally! Salutare tuturor și bine ați venit la un episod special în care doresc să dau câteva predicții despre sezonul Premier League 2024-2025. Dar înainte de toate, dacă n-ați făcut-o deja, vă rog să vă abonați la canal și să lăsați un like la acest video. După cum bine știți, în Premier League sunt 20 de echipe și voi încerca să dau câteva predicții în ce privește fiecare echipă și să spun cam pe ce loc cred eu că vor termina sezonul și de ce. Acest video e înregistrat totuși înainte de încheierea perioadei de transferuri, așa că probabil că dacă echipele își vor îmbunătăți lotul, e posibil ca predicțiile mele să fie updatate pe parcursul sezonului. Probabil că voi reveni cu un update la aceste predicții pe la jumătatea sezonului când se vor contura lucrurile mai bine și vom avea o idee în ce privește atât partea de sus a clasamentului, cât și partea de jos și vreau să văd practic cât de bune au fost predicțiile mele de la început și cât de mult trebuie schimbate la jumătatea sezonului. Bun, vreau să încep cu locul 20, o să o iau de jos în sus și locul 20, prima echipă sau ultima echipă retrogradată sau prima echipă retrogradată este Leicester City. Am pus-o ultima pentru că au pierdut antrenorul cu care au promovat și de asemenea au pierdut și unul dintre cei mai buni jucători în Dewsbury Hall, așa că nu știu cât de bine o să meargă Leicester în acest sezon și tocmai de aceea cred că vor avea dificultăți mari în a rămâne în Premier League și nu văd cum ar putea să contureze o echipă prea bună, cu un nou antrenor și cu o nouă idee de joc. Și o să fie prea greu pentru ei ca să rămână în Premier League în acest sezon. De aceea am pus echipa pe ultimul loc. Următoarea, din păcate, Southampton, deși a avut un sezon foarte bun în Championship, nu au făcut foarte multe achiziții noi și care să-i ajute, cel puțin în opinia mea, să își păstreze un loc în Premier League și sezonul viitor. Așa că eu zic faptul că Southampton va fi una dintre echipele retrogradate. Locul 18 o să fie probabil pentru mulți o surpriză ce am ales eu, pentru că echipa a avut probleme mari în sezoanele anterioare de Premier League și am ales Nottingham Forest că va retrograda. Deși au câțiva jucători buni acolo, printre care și Awoniyi, care înscrie destul de bine, și Morgan Gibbs White. Acum nu cred că își vor putea menține locul în Premier League, pentru că s-a văzut în ultimele sezoane cât de greu o duc și au mers din ce în ce mai rău. Prima echipă care se salvează, în opinia mea, este Ipswich Town. A avut un sezon foarte bun în Championship, joacă un fotbal frumos și de asemenea antrenorul Kieran McKenna este un antrenor foarte bun cu resurse și cred că va face un sezon bun, nu excepțional, dar va rămâne din punctul meu de vedere în Premier League. Zic că fotbalul pe care practică ei este unul mai bun decât cel pe care îl practică Nottingham Forest în ultima perioadă. Și de aceea
i-am ales pe ei rămânând mai degrabă decât Forest. Locul 16, Everton, l-au pierdut pe Onana, unul dintre cei mai buni jucători ai lor. Se zvonește și faptul că Brentford s-ar putea să plece. Au adus și un jucător care ar putea să-l înlocuiască pe Brentford dacă pleacă, dar în același timp nu sunt destule achiziții. Acum ei își doresc să-l aducă și pe Calvin Phillips de la noi, însă nu știu dacă va fi destul pentru o poziție mai bună, dar în același timp știm foarte bine că de obicei Sean Dyche reușește să-și mențină echipele în Premier League. Așa că locul 16 pentru Everton eu zic că este unul asigurat. Poate și mai sus puțin, dar nu văd că ar fi mult mai sus de atât. Vor rămâne în Premier League. Locul 15 am ales Wolves. Au pierdut unul dintre cei mai buni jucători ai lor, dacă nu cel mai bun, în Pedro Neto și nu prea sunt achiziții foarte importante de menționat în ce privește formația lor. Um, Sezonul trecut au avut foarte mari probleme atunci când Pedro Neto și Juan Hichan au lipsit, așa că fără Neto acolo, Huang, dacă lipsește și el o perioadă, s-ar putea să fie greu pentru ei, mai ales că, um, așa cum spuneam, achizițiile lasă de dorit și de asemenea l-au vândut și pe fundașul lor Max Killman. Așa că o să fie greu pentru ei în acest sezon, dar nu cred că vor avea probleme să rămână în Premier League, de aceea am ales să-i pun pe locul 15. Bournemouth l-a pierdut pe atacantul lor Dominic Solanke, care a plecat către Spurs și vor avea probleme mari în a ține sau a înlocui aceste goluri pe care el le-a dat în sezonul precedent, dar și în celelalte sezoane în care a jucat la ei. Așa că nu mă aștept ca să facă un sezon foarte bun Bournemouth, dar în același timp nici un sezon prea rău. Eu zic că Iraola îi va ține acolo destul de sus, încât să nu aibă probleme cu retrogradarea. Pe locul 13 am ales să-i pun pe Brentford. Acum Ivan Toney e posibil să plece și el, dar chiar și dacă nu pleacă, va fi destul de mare problema în vestiar din cauza atitudinii pe care a avut-o și o are Ivan Toney în echipă. Uh, Într-adevăr, aduce foarte multe lucruri, în special goluri, la formația antrenată de Thomas Frank, însă problemele din vestiar s-ar putea să fie mari și atunci s-ar putea să fie demoralizare acolo și fiind această degringoladă, nu știu dacă o să facă un sezon excepțional, dar în același timp este o echipă destul de bună încât să nu aibă probleme cu lupta la retrogradare. Fulham, acum nu știu ce se va întâmpla cu ei, însă este tot așa o echipă care de obicei se luptă pentru a ajunge în prima parte a clasamentului, nu în cea de-a doua. Va fi un sezon interesant pentru anumiți jucători de la ei. Iwobi a făcut o impresie bună în sezonul anterior și mă aștept ca și în acest sezon să fie destul de sus echipa. Nu știu dacă vor apuca jumătatea superioară a clasamentului, dar vor fi aproape. Pe locul 11 am mers cu Brighton, care l-au pierdut pe De Zerbi și de asemenea Pascal Gros a plecat și el de la echipă, a fost unul dintre cei mai importanti jucători ai lor.
și, nu știu cât, de bine o să, um, se descurce fără el, dar, întotdeauna Brighton a reușit să găsească jucători, foarte buni ca înlocuitori ai, celor care pleacă și întotdeauna ne-a surprins. Are o, echipă de recrutare foarte bună și mă aștept ca să fie și în acest sezon aproape de jumătatea superioară a clasamentului, de ce nu poate și mai sus, depinzând de cât de repede se adaptează la stilul noului antrenor și ce jucători mai aduc până la uh, terminarea perioadei de transferuri. Pe locul 10 a mers cu Crystal Palace, deși l-au pierdut pe Michael Olise. Am văzut în sezonul anterior, când a venit noul antrenor, că are un joc excepțional și mă aștept ca și în acest sezon ne, să ne bucure, practic, cu un joc frumos și, de ce nu, cu rezultate bune. În ce privește locul, l-am pus locul 10, dar mă aștept, de ce nu, să fie chiar mai sus de atât, mai ales ținând cont de anumite circumstanțe în ce privește echipele pe care le-am ales eu că vor fi sau că vor termina pe locuri superioare față de Crystal Palace. Vom vedea ce se întâmplă și odată cu începutul sezonului ne vom face o idee cam în ce poziție poate termina Crystal Palace sezonul. Acum depinde dacă mai pierd niște jucători, se zvonește că și Marghi s-ar putea să plece, chiar și Eberechi Eze, poate chiar la Manchester City, dar nu este ceva concret încă. Așteptăm să vedem începutul sezonului. Locul 10 am pus eu deocamdată. Pe locul 9 am ales să merg cu Chelsea pentru că este o problemă foarte mare acolo la club. Au achiziționat foarte, foarte mulți jucători. O să fie foarte greu ca ei să se lege între ei și să poată să înțeleagă ideea noului lor antrenor. De asemenea, nu știu ce se va întâmpla. Am văzut probleme și în timpul jocurilor, mai ales acea situație în care nu știa cine să execute penaltiurile. Probabil că noul antrenor și-a dat seama că trebuie să facă o modificare, să ia o decizie clară și atunci na, s-ar putea ca ei să fie mai, să aibă poate mai clare anumite lucruri, dar i-am văzut în meciul cu noi din presezon și părea o echipă mm, răsfirată, o echipă care nu știe ce vrea să facă, care nu are o idee de joc și nu doar în meciul cu noi, ci în tot presezonul. Cam asta a fost sentimentul pe care mi l-a dat mie și altor persoane, chiar și jurnaliștilor. Va fi greu pentru Maresca să închege echipa și vom vedea dacă nu cumva Enzo s-ar putea să fie demis foarte rapid. De asta mi-e frică. Noi sperăm că nu, a fost secundul lui Pep și sperăm că să poată să facă ceva acolo, nu atunci când joacă împotriva noastră, bineînțeles. Pe locul 8 am mers cu West Ham, un nou antrenor, Julian Lopetegui. Au făcut multe achiziții în vara aceasta și au fost foarte pozitivi, au încercat să dea bani pe jucători buni. De asemenea, antrenorul este unul care a făcut performanță la diferite echipe și probabil că în acest sezon va reuși să facă asta și cu West Ham. Nu foarte sus, primul sezon este întotdeauna mai dificil, dar cred că vor face o figură bună.
Locul 7 a mers cu Aston Villa și poate mulți se vor mira, pentru că Aston Villa a făcut un sezon excepțional și a terminat pe locul 4, reușind să se califice pentru Champions League. Însă, tocmai pentru faptul că vor juca în Champions League anul acesta, le va fi greu, în opinia mea, să poată să meargă pe două fronturi sau poate pe mai multe, pentru că sunt și cupele. Mai ales că au pierdut și unul dintre cei mai importanti jucători al lor în Douglas Luiz. De asemenea, și Diaby a plecat către Arabia Saudită. Nu știu de ce a ales lucrul ăsta în cariera lui așa de devreme, dar a fost, bineînțeles, decizia lui. Și Aston Villa s-ar putea să aibă probleme, chiar dacă au făcut și ei la rândul lor achiziții. Nu cred că vor mai rupe gura târgului, cum au făcut-o în sezonul anterior. De aceea cred că locul 7 li se potrivește. Pe 6 am mers cu Manchester United. Din nou, nu au confirmat prea multe. Ten Hag este foarte mult sub presiune și în acest sezon această presiune s-ar putea să se vadă. De asemenea, achizițiile pe care le-au făcut nu sunt, din punctul meu de vedere, cele mai bune. Au dat foarte mulți bani pe un jucător foarte tânăr și neexperimentat în Leny Yoro, 18 ani. E posibil ca să crească și să fie o achiziție bună pe termen mai lung, însă în acest sezon nu cred că va fi unul dintre cei mai importanti jucători ai lor. De asemenea, s-a și accidentat înainte să înceapă sezonul și va lipsi vreo 2-3 luni de la echipă. Se zvonește că vor veni Matias de Ligt și Nusser Mazraoui la Manchester United, dar le va lua timp să se acomodeze și să încerce să înțeleagă stilul lui Ten Hag. Vedem ce fel de stil va încerca Ten Hag în acest sezon să imprime, pentru că nu mi-am dat seama ce a vrut să facă în sezoanele anterioare, ba ataca, ba se apăra, ba... Probabil că va încerca să facă același lucru și în acest sezon, să se apere cu echipele mai puternice și să încerce să atace cu echipele mai din josul clasamentului. Am ales locul 6 pentru că nu cred că vor putea avea constanța necesară încât să intre în top 4. Pe locul 5 am mers cu Newcastle. Newcastle au avut probleme foarte multe în sezonul trecut cu accidentări. La fel și Manchester United, la fel și Chelsea, însă la Newcastle am văzut foarte mari probleme, dar au revenit jucătorii și mai ales a revenit unul dintre cei mai importanti jucători ai lor în Sandro Tonali, care la mijlocul terenului este unul care poate face diferența și vedem ce se va întâmpla pe parcurs, pentru că acesta are și alte probleme cu justiția în ce privește pariurile și să vedem dacă va putea juca foarte mult în acest sezon sau nu. Dar, așa cum spuneau, au revenit jucători și mă aștept ca în acest sezon să exceleze Newcastle, poate nu top 4, dar locul 5, locul 6 cu siguranță vor fi acolo și chiar și în luptă la top 4. Eu i-am pus pe locul 5 pentru că am crezut că au destulă putere să fie acolo sus, însă mi s-a părut că, sau m-am gândit că echipele pe care le-am pus mai sus vor avea mai mult șansă în a aprinde aceste locuri și de asemenea au mai multă experiență. Pe locul 4 am mers cu Tottenham, echipa lui Radu Drăgușin. Cred că vor folosi experiența din sezonul trecut pentru a îmbunătăți jocul în acest sezon și pentru a nu mai încasa atât de multe goluri
care practic până la urmă asta i-a făcut să cadă câteva poziții în sezonul anterior și am impresia că Ange va învăța și va reuși să remedieze situația. Cred că va juca și în acest sezon Radu mai mult, posibil să schimbe tactica antrenorul lor și să meargă cu trei fundași centrali pentru ca să nu mai fie o problemă în privința apărării. Vom vedea pe parcurs. De asemenea, spuneam și mai devreme că l-au achiziționat pe Dominic Solanche, un jucător foarte bun în ce privește finalizarea și ei au nevoie de așa ceva acolo în fața porții. Vedem dacă vor fi și alte veniri sau plecări. Deocamdată echipa se conturează destul de bine și cred că vor termina în top 4 în acest sezon. Pe locul 3 am mers cu Liverpool. Cred că, deși au un nou antrenor și probabil plecarea lui Jurgen Klopp a fost și va fi un șoc în continuare, antrenorul nou, Arne Slot, va putea închega echipă, a și moștenit o echipă foarte, foarte puternică, cel puțin în zona de atac cu Mohamed Salah, cu Luis Diaz, Diogo Jota, Cody Gakpo, sunt jucători foarte, foarte buni și la mijloc avem McAllister, în apărare este Van Dijk. Deci are o echipă bună și cred că în acest sezon se va lupta la locurile 3, 2, 3, 4, însă nu cred că se pune problema să câștige sezonul de Premier League. Acum a fost o decizie importantă de luat în ce privește ce cred eu sau ce echipă cred eu că va câștiga trofeul Premier League în acest sezon. Și dacă mă gândesc așa în mai mult detaliu, cred că am luat decizia bună la această predicție, însă nu este ceva care să fie bătut în cuie, nu știu exact dacă vor putea sau dacă nu vor putea câștiga, dar vedem. Poate că vă miră, dar am ales să merg cu Arsenal ca și câștigătoarea Premier League din acest sezon. De ce? Pentru că au bătut la ușă 2 sezoane consecutiv, au mers până la capăt cu noi, cel puțin în sezonul anterior, și constanța pe care o au este una impresionantă. De asemenea, au făcut câteva achiziții și mai mult decât atât a revenit și fundașul lor stânga, Jurien Timber, care sezonul trecut începuse foarte bine, după care a suferit acea accidentare și nu a putut să joace un întreg sezon pentru formația din nordul Londrei. Acum, pentru Manchester City, nu zic că nu putem să câștigăm, eu cred că putem să câștigăm în continuare și vom merge probabil până la capăt cu acest sezon, dar spun că motivația o să fie în plus pentru Arsenal și mai mult decât atât experiența pe care au dobândit-o în ultimele 2 sezoane, cred că îi va ajuta să rămână, să meargă și să rămână pe primul loc până la finalul campionatului. Eu sper că nu, eu sper că putem să câștigăm acest sezon, dar și cred că putem, dar în același timp eu zic că Arsenal este mai sau va fi mai puternică și cu o motivație în plus. Este un sezon la care poate nu vă așteptați să spun asta, dar este un sezon la care nu mă aștept foarte multe de la echipa noastră. De ce? Pentru că
Sunt atât de multe întrebări în ce privește clubul, în ce privește antrenorul, în ce privește jucătorii. Nu știm cine va rămâne, cine va pleca. Chiar și Cichi se zvonește că s-ar putea să plece. Deci sunt multe incertitudini și asta s-ar putea să afecteze întreaga echipă. De aceea, în acest sezon, după atâtea trofee câștigate, după atâtea lupte duse, vreau doar să mă bucur de fotbalul pe care îl practicăm și nu să stau tot timpul cu frică, băi, trebuie neapărat să câștigăm, să putem să câștigăm trofeele și așa mai departe. Um, Practic vreau să mă bucur mai mult de fotbal decât să stau cu frică pentru trofee sau alte lucruri de genul acesta. În acest sezon cel puțin, când știm că sunt atâtea probleme și întrebări legate de club. Vreau să dau câteva predicții și despre alte lucruri, și anume goalgetterul pe care îl văd eu în Premier League. Bineînțeles, nu cred că se gândește altcineva decât la atacantul norvegian, Erling Haaland. Și asta este și predicția mea. Cred că Erling va câștiga din nou um, gheata de aur în acest sezon. În ce privește cele mai multe pase decisive, am mers cu Kevin De Bruyne, bineînțeles, ne-a obișnuit cu asisturile, este regele asisturilor și nu mă aștept la altceva, dar în același timp, dacă Kevin nu reușește să rămână apt de joc pe parcursul sezonului, nu știu dacă o să reușească să ia acest trofeu între ghilimele de cel mai bun pasator și atunci am mers, dacă Kevin nu reușește să rămână apt de joc, am mers cu Bruno Fernandes pentru că este unul dintre jucătorii care se apropie oarecum de Kevin în ce privește viziunea de joc. Jucătorul sezonului, la, cel mai tânăr jucător sau Young Player of the Season, cum îl numesc ei, tânărul jucător al sezonului, cred că va fi Cole Palmer. Din nou, a avut un sezon excepțional cu Chelsea și cred că va continua în această notă. Nu avem motive să credem altfel. Sunt alți jucători care pot dobândi acest trofeu, de ce nu Savinio de la noi, poate chiar Jeremy, de ce nu? Dar am mers practic la safe cu Cole Palmer. Jucătorul sezonului, am mers de data aceasta pentru că am spus că Arsenal va câștiga titlul. Am mers cu Bukayo Saka, un jucător care a dat dovadă de constanță în ultimele sezoane și în acest sezon cred că va fi decisiv pentru ei în câștigarea titlului. Titlul de managerul sezonului probabil că îl va lua Mikel Arteta, cel puțin așa cred, mai ales că în același timp am dat predicția că va câștiga Arsenal trofeul de campioană. Managerul care iese în evidență, am pus eu aici o categorie și anume, pe lângă cei care sunt sus acolo și au echipele puternice, Arsenal, Liverpool, Manchester City și așa mai departe, am vrut să mă gândesc și la un antrenor care va ieși în evidență cu o echipă mai mică, între ghilimele, dacă vreți, că Premier League sunt echipe de obicei, echipe mari, nu echipe mici, dar echipă mai mică decât cele de sus și am mers cu Julian Lopetegui. Deși, cum vedeți, am pus pe West Ham ieșind pe locul 8, nu mai sus de atât, cred că locul 8 este unul destul de bun pentru primul sezon al lui Julian la West Ham. Și așa că cred că vor, va, cum să zic, cred că va ieși în evidență, mai ales în meciuri cu echipe puternice.
cred că va încurca câteva echipe puternice în acest sezon. O altă categorie ar fi Flop Team of the Season, anume echipa care ar trebui să facă mai mult, dar va face destul de puțin și aceasta nu poate fi decât Chelsea. Teoretic ar trebui să facă mai mult pentru că a cheltuit atât de mulți bani pe jucători și a luat enorm de mulți. Are o echipă de vreo 40 și ceva de jucători și ar trebui să reușească o performanță destul de bună, însă după cum vedeți i-am pus pe locul 9 pentru că, așa cum ziceam și mai devreme, e o degringoladă acolo și nu cred că va putea face Maresca o ordine atât de bine. Și trebuie să se lege acei jucători. Va dura mult timp până vor reuși să facă ceva cu astfel de achiziții, jucători foarte tineri ca de viitor. Deci Chelsea este flop team of the season sau va fi flop team of the season în opinia mea. Pentru trofeul de Golden Glove, mănușa de aur, sau eu aș zice mai mult cele mai multe meciuri cu poarta intactă, și nu i-aș da unui portar acest trofeu, ci echipei, pentru că până la urmă toată echipa se apără și dacă poarta e intactă nu e doar datorită portarului, ci datorită apărării, datorită întregii echipe, depinzând de cum aceasta se poziționează în apărare și așa mai departe. Și i-am dat sau i-am acordat eu această predicție pentru David Raya sau Arsenal. Pentru că am văzut cât de puternic a fost Arsenal pe apărare sezonul trecut și cred că va continua și în acest sezon, mai ales că după achiziția lui Ricardo Calafiori și revenirea, după cum am spus, a lui Jurien Timber. O altă categorie, echipa care va înscrie cele mai multe goluri. Am pus aici pe Manchester City. Ne-a obișnuit echipa noastră să înscrie foarte, foarte mult, deci nu mă aștept neapărat că ne va lua cineva acest titlu, dacă vreți. Mă aștept de asemenea ca jocul echipei noastre să fie unul ofensiv, cu jucători acum noi, precum Savinio, precum Oscar Bob, care va lua mai multe minute, cu siguranță, în acest sezon și va fi un spectacol, în opinia mea, în ce privește golurile pentru City. Acum m-am gândit să ofer o predicție și în ce privește trofeele celelalte, și anume câștigătoarea FA Cup. Și m-am gândit că în acest sezon Manchester City va câștiga trofeul acesta. Pep spusese la paradă faptul că sezonul următor, adică cel care începe acum, vom câștiga Cupa FA Cup. Așa că mă bazez pe ce a spus Pep și că vrea și că are această ambiție să o câștige de data aceasta, pentru că am pierdut finala anul trecut și am spus că Manchester City va câștiga acest trofeu. În ce privește Carabao Cup, am mers cu Arsenal. De ce? Pentru că uh, cel puțin Arteta este sub presiune foarte mare să câștige rapid un trofeu. N-a mai câștigat din primul lui sezon un trofeu la Arsenal și va fi foarte mult sub presiune și cred că va lua în serios primul trofeu care se pune la dispoziție și anume Carabao Cup. De aceea am mers cu Arsenal pentru acest trofeu și apoi încrederea pe care o vor avea uh, după câștigarea cupei îi va aduce și îi va ajuta foarte mult și în câștigarea titlului de campion, în opinia mea. În ce privește Champions League, cred că aici se va disputa mai mult între Real Madrid, Bayern, PSG, de ce nu Barcelona,
și Manchester City și cred că aici ne vom concentra noi mai mult, pentru că este prima ediție în acest format de Champions League și cred că vrem să câștigăm mai degrabă acest trofeu și dacă pot să zic, vom ignora puțin mai mult Premier League-ul, pentru că am câștigat deja de 4 ori la rând, acolo nu mai este neapărat nici motivația foarte puternică, dar depinde acum, până la urmă, Pep de obicei dorește să câștige toate trofeele în care joacă, așa că nu știm sigur ce se va întâmpla. Totuși am zis că de data aceasta ne vom concentra pe Champions League și cred că îl vom câștiga. Cam atât pentru predicții. Sper că nu sunteți supărați pe mine că am prezis am dat această predicție că Arsenal va câștiga titlul Premier League față de Manchester City. Nu am zis niciodată că nu putem, dar cred că Arsenal va avea, după cum am mai spus, motivația în plus de a merge și a lua titlul. Sper că v-a plăcut acest video. Lăsați un like, vă rog, dacă a fost așa. Nu uitați să vă și abonați și nu uitați că ne puteți contacta pentru mai multe detalii pe pagina de Facebook Manchester City Romania Fan Club. Numai bine vă doresc și ne vedem data viitoare. Come on City! Manchester City have done it! Champions of Europe finally!